Ce trebuie cu? Motivite nas trei, patru persoane pe aici. Am depășit Grecia la produsul modern și în acest an vom depăși Cehia și Portugalia. Această evoluție economică înseamnă votul pentru noi oameni. Înseamnă că securiștii și uneltele lor politice vor pierde iar alegerile. Pentru că democrația pentru ei este fatală. Democrația pentru ei este iadul pe pământ. De aceea vor să ne îndepărteze de la putere prin forță, prin presiune, prin amenințări, prin abuz, prin dosare fabricate. Am văzut o pancartă pe aici. Vrem prosperitate, nu securitate. Asta este esența luptei noastre. Vrem prosperitate, nu securitate. Să vă spun al doilea motiv al lor. Este frica. Ei știu bine că suntem aproape să le destructurăm rețeaua. Au văzut Parlamentul anchetând abuzurile. Au văzut Parlamentul anchetând serviciile. Au văzut Parlamentul punând normalitate în legile justiției și în codurile penale. Au văzut că procurorii securiști din DNA încep să fie eliminați. Au văzut că judecătorii încep să prindă curaj și să facă dreptate. Au văzut că adevărul începe să iasă la iveală. Au văzut că nu mai ține și s-au îngrozit. Oameni buni, statul paralel și oamenii pe care îi controlează se tem de adevăr ca dracul de tămâie. Pentru ei, dreptatea, adevărul înseamnă catastrofă. După Băsescu, pe care vă rog să-l salutați,
Acum, președintele Iohannis, pe care vă rog să-l salutați, președintele Iohannis păstorește acest sistem. Fără statul paralel, faceți puțină liniște să-i transmitem ca să fiu sigur că aude. Fără statul paralel, el n-ar fi câștigat procesul pe care toți ceilalți primari l-au pierdut. Fără statul paralel, falsul și uzul de fals prin care și-a procurat casele ar fi ajuns până acum pe masa unui judecător de drept penal. Cu statul paralel în spate însă, Iohannis îndrăznește să amenințe premierul să blocheze Parlamentul și să nesocotească Curtea Constituțională. Și vă întreb, ce ar trebui să facem? Să stau cu mâinile în sân? N-am auzit. Să stau cu mâinile în sân? Să stau cu mâinile în sân? Să-i lăsăm să-și bată joc de țara asta? Să asistăm cum securiștii blochează guvernarea? Să tremurăm de frică lor? Să tremurăm de frică lor? Să nu mai creștem pensiile și salariile? Așa cum a aranjat-o Macovei? Asta e răspunsul. Nu! Oamenilor, nu mai putem accepta aceste lucruri. Trebuie să spunem stop! Trebuie să spunem gata cu abuzurile, gata cu denunțurile, gata cu securitatea, gata cu anchetele de tip sovietic, gata cu poliția politică. Ajunge! Speranța mea și a tuturor vine și din numărul mare în care ați venit astăzi aici. Asta arată clar că cei care nu am cedat nu suntem singuri. Am speranța și credința că dacă vom fi uniți și hotărâți, nu vom fi înfrânți niciodată. Niciodată! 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 Nicio tiranie nu a câștigat lupta cu propriul popor. La un moment dat, mai devreme sau mai târziu, vine și ziua libertății. Este inevitabil. Noi îi știm foarte bine pe ei. Iar ei știu foarte bine că îi știm. Ei știu că au încălcat legea și Constituția. Știu foarte bine câte destine au distrus, câte vieți ale unor oameni complet nevinovați au distrus. Știu bine că au mâinile murdare. Iar mai mult decât orice, ei știu bine că ziua în care vor trebui să răspundă este aproape și fac tot ce le stă în putință pentru a împiedica acel moment. Am fost întrebat de ce am ales culoarea alb pentru ziua de astăzi, pentru meetingul nostru. Pentru că albul simbolizează curățenia oamenilor. Și noi asta facem. Curățăm țara de mizeria împrăștiată de acești șobolani. Mi-a zis cineva că parcă am fi brigăzile albe. Fie și așa. Suntem și brigăzile albe dacă e cazul. Pentru că este o luptă deschisă. Noi luptăm pentru dreptate și democrație. Ei luptă pentru poziții și supraviețuire.
Noi luptăm pentru drepturile și libertățile omului. Ei luptă pentru a-și ascunde nelegiuirile, furturile și abuzurile. Am tot crezut și am tot așteptat că vor înțelege. Am tot crezut și unii m-au certat pentru asta și m-au criticat. Și la televizor și în altă parte, că nu va trebui să ducem această luptă și în stradă. Le-am cerut mereu să nu mai incite la proteste. Le-am cerut mereu să nu mai manipuleze oamenii pentru a apăra acest sistem corupt, odios, toxic, care ne otrăvește societatea și care sugrumă țara. Așa că strada a rămas pentru ei. Am hotărât să ieșim și noi. Și dacă nu vor înțelege că regimul lor s-a sfârșit, dacă vor să-și bată joc de drepturile și libertățile acestui popor, vom veni din nou și vom veni mai mulți și nu vom mai pleca, pentru că suntem hotărâți să mergem până la capăt. Oameni buni, România s-a trezit, românii s-au trezit din somnul cel de moarte în care îl adânciră barbarii tirani. Așa să ne ajute Dumnezeu! Victorie!
de tiran. Acum ori niciodată croiește-ți altă soartă la care să se închine și cruzii tăi dușman, și cruzii tăi dușman. Acum ori niciodată croiește-ți altă soartă la care să se închine și cruzii tăi dușman, și cruzii tăi dușman.